M-am găsit la încă un episod de Headball, alături de Ionuț. Zei salut! Salut! Stai. Unde? Fireball, secund, number 1. Nu? Ball, așa. Uite-și aici. Yes! Yes! Ce să iau? Nu! Așa. Nu-s gata. Matching starting. Fireball. Pregătește așa astea. Wow, ce ca lume ai! Nu! Gol! Fireball. Wow! 3-1. Dar ce mai spune nimic ai? Ca să întreabă prostul. Așa, poc! Nu! Autogol! Dar oricum câștig. Bye-bye! Ok, am câștigat. Yay! Noi am rămas. Am câștigat! Până pe tu. Tu stai, mai filmăm, că abia 3 minute s-o filmat. Ce șmecheră! Vezi că nu. Stai, ceva. Hai, mi-a că ești prost. Să mă împaci. Un copil de 11 ani, îl cheamă Adea Dragu de Fătabile. Nu mai da, nu mai... Intră. Ce fac? Să ne jucăm. N-ai cum să ai 3 minute. Ba da, uite, 3 minute 50. 4 minute. Mergem la magazin. Da, mergem pe ce filmăm asta. Nu știu, 14 minuți. $3.000 de persoane sunt online. Se joacă lumea jocul ăsta. Bun. Așa, două. What? Ce-am apăsat? Nimic.
Bun. Am zis data asta eu spart asta. Nu! Nu! Sau dacă. Bă, mi-ai schimbat Cine? tu. What? Dă-i șuturi ca să... Nu, bă! Bă, nu fi rău! Bă, nu fi rău! Nenea, nu fi rău! Bă, nenea, nu fi rău! Ok. Gol! Iai! Bă, dar nu pot să sar. Nu-i dai magiile astea. Dar ne le dă. Nu! Uite, vezi, ne le dă. Și mie mi-a dat. Ne-a dat clone. Băi, ne-a dat clone. Bă, nu pot. Nu pot să dau gol. Așa, bun. Nu! Gol. Nu băga! Uite, vezi? La amândoi ne-a dat. Să văd dacă pot să-ți dau gol. Iai! Iară clone. Cine a câștigat? Bun, mai este o rundă. Ok. Ha. Nu dat. Eu stau aici în poartă. Oricum îți dai gol. Ce culmea era să-ți dai gol. Eu stau aici. Acum era să dai gol. Bă, eu stau nemișcat. Bă! Șuturi! Uite-l! What? Bă, ne-a schimbat direcția. What? Bă, nu! What? Hai, jucăm un pase. Hai că eu să cu capul. Nu! Nu mă scuipai! Clone. Sari! Nu! Gata. Dar cine e mare câștigător? Da, câștigător de câștigător. Ok. Să ieșim și noi. Bun, cam tot a fost cu acest episod. Eu am fost Adi și noi ne vom vedea. Ionuța Niculese. Asta a fost episodul care a fost. Lasă-i să fac eu încheiere. Uite o minge. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Adi și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!